we say thank you for this opportunity to have you here, as our colleague said, and please proceed. I will do the translation for you. Okay. Right. My name is Stephen Toombs. I'm one of the directors of Invenio Systems. I'm going to talk to you today about the use that we've made of temperature measurements to detect leaks and to measure customer consumption. Okay. One second. Numele domnului este Steve Toombs, este managerul firmei Invenio și ei se ocupă cu tehnica de a măsura temperatura pentru a găsi pierderile și, mai mult decât atât, consumurile de partea cealaltă a gardului, de partea clienților. Ok. Okay. See, so I'll give you a short introduction to the company, and then talk about the theory, the temperature measurement theory that we use in order to make our measurements, and then I will go through a whole set of the applications that we have for the technique. Ok, pentru astăzi va face o introducere scurtă a companiei, apoi va discuta despre teoria care stă în spatele măsurătorii prin temperatură a pierderilor și vor intra în câteva aplicații. Okay, and for these applications we use two pieces of equipment. We use a Stop.watch, which is a very precise temperature measurement logger. Ok, pentru aceste aplicații se folosesc două echipamente, unul din ele, două logăre performante, unul din ele se numește Stop.watch și folosește o metodă foarte precisă de determinare a temperaturii. And we use the other piece of equipment is a flow watch, which is it does the same thing, but it will transmit the results. It will transmit the data regularly using one of several different communication techniques, so GPRS or NB-IoT and others. Da. Al doilea este tot un device similar, doar că folosește sisteme de transmisie a datelor pe tehnologiile fără fir, tip GPRS, NB-IoT și altele. Okay. So I will start to explain about the company. So, okay. Începem prezentarea. Right. So Invenio Systems was established in 2015 by me and my colleague Stuart Trow. We're both have spent a lot of time working in water loss management. So okay. Invenio a fost ființată în 2015 de cei doi domni, Steve Toombs și Stuart Trow, amândoi specialiști în managementul pierderilor de apă. Okay. So we realized that there were better ways of finding leaks in the distribution system than the acoustic techniques that are normally used. Okay. And we discovered that by making very precise temperature measurements, we could find leaks and we could identify where they were. Ok. Au descoperit că sunt metode mult mai bune de determinare a pierderilor decât metodele standard acustice și au observat că folosind măsurarea temperaturii pot determina foarte bine pierderile de apă. Okay. And we now have 30 employees and we work in most of the UK water companies, and we also work in Italy, Spain, and we've worked in Australia as well. Sunt 30 de angajați și acum lucrează în special în companiile de apă din Marea Britanie, dar au clienți care sunt în Spania și în Australia. Okay. So
these are the four main things that we do with temperature. We measure flows on customer supplies, so we can it's like an inaccurate customer meter. We also can detect illegal use of hydrants and illegal use of fire supplies. Ok. Găsesc aceste pierderi, o să vă spun pe scurt că am făcut ceva la calculator și nu mai văd ecranul principal. Aceste pierderi le găsesc și de partea clienților, descoperind astfel utilizări ilegale a rețelei de apă. Okay. And we're now starting to use temperature measurements to measure flows in trunk mains, in large diameter pipes as well. Okay. Și mai nou au început să folosească măsurătoare de temperatură pentru a determina debite pe rețelele principale de apă, pe rețelele de diametru mare. Okay, so very briefly, we've identified that there are places where acoustic detection doesn't work very well, and there are places where pressure-based leak location does not work very well, and we feel that temperature measurements can fill those gaps in the techniques that exist already. Ok, știți că sunt locații și zone unde determinările pe baza zgomotului nu merg foarte bine uneori, de asemenea măsurătorile pe baza presiunii de asemenea nu dau rezultate bune și acolo acest gol de determinare este umplut de sistemele dânșilor de măsurare a temperaturii. Okay. So I will explain very briefly about the temperature measurement theory that we use. Vom explica pe scurt principiul de măsură al acestor echipamente. So when trying to predict the temperature of the water in a pipe, there are lots of different parts of that of theory that we need to consider. But in the end, there are only three things. There's thermal conduction, taking account of turbulence, and taking account of longitudinal diffusion of water in the pipe. Ok. Când se încearcă determinarea temperaturii în corpul de apă, trebuie să țină cont de mai mulți factori care pot influența această determinare. Și dintre toți factorii sunt trei lucruri importante de care trebuie să țină cont. De conductivitatea termică, de turbulențele și de difuzia longitudinală a apei. Okay. So this is one of the applications, and I will show you some theoretical results for this application. So this is measuring the temperature of the supply pipe. Ok, asta e una din aplicații și este măsurătoarea temperaturii apei care vine prin rețeaua principală de alimentare. Okay, so this is the water main in the road outside the house. Okay. And this is customer supply. Avem conducta principală pe stradă, avem branșamentul, cum s-ar spune, conducta care merge către client. And we can measure the temperature here at the boundary. Ok, și se face măsurătoarea la limita de proprietate. Okay. So, yeah, so if there is a flow in the if the customer uses some water, and in this case, I'm calculating the effect for a flow of 6 liters per minute for 30 seconds. So okay. That's the green line on this graph. Ok, în cazul în care clientul folosește apa și în acest grafic avem luat ca exemplu un debit de 6 litri pe minut, ceea ce este evidențiat cu verde pe grafic. This line shows the temperature that we will measure at the stop tap as a result of that flow. So you can see you get an increase in the temperature, which you can read off this left-hand axis. Graficul negru reprezintă temperatura reală a apei măsurată pe vana de intrare, pe robinetul de alimentare și după cum vedeți, el crește de la 8 grade, se duce până la 8,5. Acum intervin eu puțin, această temperatură
poate să crească sau să descrească și în funcție de sezon, vara sau iarna. Iarna, temperatura va descrește, vara va crește, după cum e, sau invers, după cum este atmosfera. Okay. So if there is a leak in the house or on the supply pipe, then that temperature will be different. So it will look like this. În cazul în care avem o pierdere dincolo de proprietate, de gardul proprietății în casă, temperatura va fi complet diferită și vom avea alt grafic precum cel din imagine. So by looking at the temperature, you can identify whether there is a continuous flow past the point that you're doing the measurement. Deci, studiind această temperatură, se poate trage concluzia că este un debit continuu în urma măsurătorilor de temperatură. And we can also identify the duration and flow rate of customer use events. So this is an example where that flow goes on for 5 minutes instead of 30 seconds. Ok, de asemenea se mai poate determina și cantitatea de apă sau debitul care poate trece pe acolo. Aici este un exemplu cu un debit pentru o perioadă de 5 minute. Un debit de 6 litri pe minut pentru 5 minute măsurat. Okay. So this is some real data that we've collected from, it's one of thousands and thousands of data sets we now have, but this is some real data from an individual property with normal customer use. So you can see every dip or peak in this use, in this temperature, indicates that the customer is using water. Ok, acesta este un grafic normal al unei proprietăți din multitudinea de proprietăți pe care le-a observat de-a lungul timpului și se vede utilizarea acelor vârfuri, pe grafic utilizarea apei prin acelor vârfuri care apar pe ecran. De câte ori se folosește apa, apare câte un vârf de genul ăsta în măsurarea temperaturii. And then if there is a leak in the customer supply, we can tell what kind of leak it is. So in this case, it's a leak from the toilet cistern. Ok. And în cazul în care avem o pierdere în zona clientului, putem să determinăm precis ce fel de pierdere avem. De exemplu, aici, după cum se vede pe grafic, acest zimț reprezintă o pierdere generată de vasul de toaletă. Right, I'll carry on. Okay, if there is a large continuous flow, a large leak on the customer supply, this is the kind of temperature pattern that you see, the blue line on this graph. Ok, în cazul unei pierderi masive, unei pierderi importante de apă, temperatura va fi sub forma pe care o vedeți, cea cu linie albastră pe acest grafic. Okay. So we can use the theory along with the measurements of temperature to work out the customer use and the level of leakage in every customer supply that we monitor. Ok, se poate folosi o teorie în locul măsurătorii continue pentru ca fiecare client să poată fi identificat după cum vedeți aici. Okay. And this graph shows a comparison between the metered daily flow from along the horizontal axis and our calculation of the daily flow along the vertical axis. Okay, and you can see there's a very good a good match between them. Ok. În acest grafic avem o reprezentare, o corelare, o corespondență între media măsurată a debitului zilnic în litri pe zi și ceea ce este pe orizontală și pe verticală este media calculată de către algoritmul lor. Și după cum vedeți, este o corelare foarte bună, o calculare și o aproximare foarte bună față de ideal. But we can also identify whether
whether a customer meter is under reading. De asemenea, se Da. poate identifica foarte clar atunci când contorul clientului măsoară mai puțin. So so I'm now going to explain how we actually do this work and show you some of the results from where we have done a large number of these surveys. Ok, vom arăta câteva exemple dintr-un număr foarte mare de monitorizări de tipul ăsta, dar nu vom intra în detaliu, să spunem exact cum am făcut-o. Okay. So we use a 4-stage process. First of all, we have to find an access point for to measure the temperature of the service pipe. So we have a cleaning stage where we clean out the boundary boxes to find the customer supply pipe. Ok, vom avea un proces care constă în 4 etape. Prima etapă va trebui să găsim locul unde să ne instalăm un logger de genul ăsta și vom căuta locația respectivă, căminul în care să punem loggerul și vom face curățarea căminului, să dăm de conducta care merge pe proprietatea clientului. Okay. Then we deploy the loggers. We attach the loggers to the customer supply pipe. Bun. Vom face punerea loggerului în scenă și vom atașa acest logger de țeava care duce la client. Then we recover the loggers, download the data and analyze the results. Ok, după o perioadă de înregistrări vom recupera acest logger, vom descărca toate datele și vom face analiza datelor pentru a vedea rezultatele. Okay, so we have found lots of applications for this. They're on the screen. I'll just pick out a few. Sunt foarte multe aplicații privind aceste echipamente, doar câteva vor fi pe ecran și să le numerotăm, să le menționăm. Okay, so we can identify broken meters or under-registering meters. We can also identify where there is an illegal connection before the meter. Ok, se pot identifica contoare care măsoară mai puțin sau contoare care sunt defecte. De asemenea, puteți identifica conexiuni ilegale la rețea. And we can identify, we can convert a dumb meter, a meter where we only have meter readings, into a smart meter by combining the meter reading data with the temperature data. Putem de asemenea să transformăm un contor simplu care măsoară doar debitul, doar cantitatea de apă, într-un contor inteligent, atașându-i alături de informația de debit și informația de temperatură. Okay. So this is an example of this is some of the data that we collect and some of the system, some screenshots from the systems we use to collect the data. Aici avem câteva imagini despre datele pe care le-am colectat, așa arată sistemul nostru, e o reprezentare grafică, sunt mai multe ferestre în care putem să avem informații reprezentative. Okay, and these are some results from typical properties. So I will just show you. Aici sunt câteva rezultate despre cu informații despre consumuri ale unor proprietăți tipice, individuale de locuințe. So this graph at the bottom shows household consumption along the bottom. And în graficul de jos avem cum arată consumul la proprietatea respectivă în timpul zilei. Și aici vedem în partea stângă practic câte proprietăți, cam asta înseamnă consumul în funcție de numărul de case, numărul de locuințe în care au fost făcute studiile astea. Vedeți? Deci, de exemplu, cele mai multe 120 de case au cel mai ridicat consum la o anumită oră. Cam asta înseamnă reprezentarea grafică. Numărul de case și consumurile medii pe fiecare. Pe timp de noapte și pe timp de zi. Okay.
one of the uses we have for this is we do a survey of a large number of properties in a metered area of a distribution network, Ok, and we can use it to work out the daily pattern of demand. ok, am făcut un survey, o monitorizare a unui număr foarte mare de proprietăți într-o anumită zonă și am putut să estimăm un debit, un consum zilnic cu informațiile obținute. And in this example, we were able to show that the customer side losses, so losses beyond the customer meter, combined with night use, were a much more significant part of the flow into the area than had been assumed. Ok, aici putem să identificăm și să arătăm cât de mare este pierderea apei în partea clientului, comparând și debitele pe timp de noapte. Și atunci avem o imagine clară asupra pierderilor. Okay. So and I'll now explain about the application for monitoring fire supplies. O aplicație foarte răspândită este monitorizarea rețelei de stingere a incendiului. Okay. So these are a few examples of where we've monitored fire supplies. Aici avem câteva exemple unde facem monitorizarea de conductă de incendiu, de stingere a incendiului. Okay. And when we look at when we're looking for use on fire supplies, we have two temperature measurements. We have one on the outside of the pipe, and then we have one in the air above the pipe. Când facem monitorizarea acestor conducte, vom folosi două măsurători de temperatură. Unul va fi pe suprafața exterioară a conductei și unul va fi în afara conductei, în mediul înconjurător. Okay, and when there is a flow in the pipe, the two temperature measurements deviate. Când avem So o you can curgere see în a flow conductă, started at this point. va apărea o deviație între cele două măsurători, între temperatura conductei și temperatura mediului, după cum se vede în grafic. We've done several projects looking at fire supplies, and these are summary results from 4 of them. S-au făcut mai multe proiecte privind monitorizarea rețelelor de stingere a incendiului și aici sunt câteva concluzii trase. About over half of the fire supplies that we monitor have either illegal use or a leak on them. Ok, mai mult de jumătate din rețelele monitorizate au ori utilizare ilegală, ori au pierderi. So this is the breakdown of the results from one project, and you can see that these are the properties where customers were using water illegally from the fire supply during working hours. Ok, după cum vedeți, aici este centralizat studiul respectiv și se poate vedea în zona respectivă albastră unde clienții utilizează rețeaua de stingere a incendiului în timpul orelor de serviciu. And then these are other then there's some use outside working hours, and there are some leaks. So these are the leaks. Aici avem pierderi, mai avem utilizarea în afară orelor de lucru, logări stricați. And the green area is they are the ones that didn't have either use or Iar zona verde este într-adevăr zona în care nu s-au folosit sau nu au pierderi. După cum vedeți, e mai puțin de jumătate. Ok. Okay. We can also monitor fire hydrants for illegal use. Se pot folosi pentru monitorizarea hidranțelor împotriva utilizării ilegale.
So unauthorized use of fire hydrants, as well as the loss of the water, makes it difficult to do water balance calculations. It causes discoloration, and it causes pressure transients, which can potentially cause bursts. Ok, utilizarea ilegală a hidranților, precum și pierderile, pot afecta balanța apei și spune decolorarea apei datorită acestor debite continui care apar. Și pot apărea în calculul presiunii variații rapide. So there are several techniques that you could potentially use, but they all have problems. So Sunt câteva tehnici disponibile acum pentru a determina aceste lucruri, însă majoritatea au probleme. Așa că so our solution should be able to detect illegal hydrant use as it's happening and send an alarm so that the people doing it can be caught. Ok, soluția noastră folosește acest sistem care poate alarma în timp real în momentul în care hidrantul este folosit ilegal, trimite o alarmă și cel care îl folosește poate fi prins asupra faptului. Okay, so this is a UK fire hydrant, so it's underground. Deci așa arată un hidrant în UK, este subteran. But we can do the same thing with above ground hydrants. Și se poate face la fel și pentru hidranții care sunt deasupra solului. So this is a picture of the installation. So you can see here is the flow watch logger with an antenna or aerial to send the alarm when someone uses it. Ok, după cum vedeți aici este un hidrant, avem instalarea unui astfel de logger, se vede loggerul jos și antena prin care transmite semnalul de alarmă către dispecerat. Okay, and this is an example of a result which produces an alarm. So this is time along the bottom, and this is where water has been used. Aici se vede un eveniment în care a fost folosit hidrantul, se vede în linia timpului exact ora la care s-a folosit și se trimite o alarmă pentru a vedea exact momentul în timp. And that alarm can be sent to a mobile phone so that it's an immediate alarm to alarma poate fi trimisă către un telefon mobil pentru a fi instantaneu primisă. Okay. Okay, so this is a different application where we combine acoustic leak detection with temperature measurement to confirm leaks. Ok. Vom avea un exemplu unde combinăm tehnicile de detecție acustică cu tehnicile de măsurare a temperaturii. So we use the acoustic survey using HWM's DX mic and similar equipment, and then when we find the noise of a continuous flow, we then put a temperature logger, a stopwatch logger or a flow watch logger on the supply where we think there is a continuous flow to confirm whether that continues or whether it's actually because of use. Ok. În momentul, pentru a determina cu precizie o pierdere, folosim echipamentele acustice, de exemplu aici un DX mic de la firma HWM, pentru a descoperi o curgere continuă. Apoi, în momentul în care am descoperit acea curgere continuă, amplasăm un logger de tipul Stop.watch pentru a măsura temperatura și a face diferența dacă avem în continuare o curgere continuă sau a fost doar o curgere temporală, momentul respectiv. Okay.
So we've surveyed about 25,000 properties so far, and we typically find between 10 and 15% of customer supplies have a leak of some sort, whether it's an underground supply pipe leak or within the house. Ok, s-au monitorizat peste 25.000 de proprietăți și s-au găsit între 10 și 15% probleme. Acele proprietăți au avut ori pierderi, ori consumuri ilegale. Okay. Okay. Then this is another application of the temperature measurements to try to find leaks within the distribution system. Altă aplicație este găsirea pierderilor în sistemele de distribuție a apei. Okay, so this is a very simple demonstration of the effects we're looking for. O simplă demonstrație a efectului pe care îl căutăm. Okay, so this graph shows the temperature of the water in the main as you go along the pipe from the entrance to the system to the far end of the system. Okay. Acest grafic este temperatura apei de-a lungul conductei pe care o urmărim, de la intrare în DMA și până la ieșire în DMA. E un grafic de temperatură de-a lungul conductei. So this blue line shows the normal temperature profile. Această curbă albastră arată profilul de temperatură normal, cum ar trebui să fie. If we imagine that a leak occurs here at the far end of the system, ne imaginăm că apare o pierdere în capătul conductei, la zona respectivă arătată pe grafic. Then the temperature profile changes very dramatically. Atunci temperatura și profilul de temperatură se schimbă dramatic, după cum vedeți. Because the water is flowing much more quickly into the network, so it retains the temperature that it started with. Ok. În cazul ăsta, apa curge mult mai repede în rețea și atunci ia temperatura de intrare și o împrăște în rețea mai rapid. Okay. So this is another demonstration of the effect. So this is a simulation of the temperature in the network before a burst happens. So the red shows where the water temperature is high, and the blue shows where the water temperature is lower. Okay. So în graficul this is ăsta where the water comes into the system. Okay. În această poză din stânga avem un DMA în care se vede distribuția apei și distribuția temperaturii în DMA, unde vedem roșu, apa este caldă și este mai în capătul rețelei de distribuție, iar la intrare, exact cum intră apa în DMA, se vede că este albastră. Apa intră cu temperatură scăzută. And you can see when a burst happens, when a big leak happens in the network, you can see that the pattern of temperature in the network changes. Okay. From 10 minutes after the burst to 55 minutes after the burst. După cum vedeți, în cazul unei ruperi a rețelei principale, se observă o modificare a temperaturii în rețea și se vede că această temperatură se modifică destul de rapid. Și în aceste poze vedeți cum arată după 10 minute de la rupere și cum arată după 55 de minute de la rupere. Temperatura distribuită în DMA-ul respectiv. And we are currently using this temperature approach to detect leaks in a project that 11 of the UK water companies are working with us on. Ok. Se lucrează foarte mult acum la un proiect în care se utilizează această metodă și această metodă este împreună implementată cu 11 companii de apă în Marea Britanie.
So we produce a hydraulic, a model of the temperature in the distribution system, and then we use that to work out where to put temperature measurement points using Stop.watch loggers in order to detect leaks and locate them as they occur. Ok. Se lucrează la un model de temperatură de-a lungul rețelei și se va identifica locațiile exacte unde trebuiesc, în funcție de hidraulica rețelei, locațiile exacte unde trebuiesc amplasați acei logări de temperatură pentru a fi eficienți. Okay. This is what this is an installation in a chamber of the temperature sensors. Deci avem o instalare tipică într-un cămin cu un senzor de temperatură. So sometimes we can put them in a chamber like this, and sometimes we have to dig a hole to put a temperature sensor on the outside of the pipe. Uneori se poate pune direct într-o cameră de conductă, alteori trebuie să pată o groapă și se pune direct pe țeavă. Acum vreau să completez eu ceva că n-au spus. După cum vedeți, unul din senzori, cel care măsoară temperatura conductei, se atașează direct pe suprafața conductei, apoi se îmbracă cu material izolant toată zona respectivă și al doilea senzor se amplasează deasupra materialului izolant, astfel încât să ia practic temperatura mediului înconjurător. Cum vedeți aici în partea stângă, al doilea senzor ar fi practic acoperit de pământ când groapa se va acoperi la loc. Okay. So, and when we finished, there was a very small chamber with a Stop.watch logger in it. So this is an example of one of the installations when we've completed it. Ok, iar la final se observă doar o singură și o mică gură de vizitare unde a fost instalat acest logger de debit. Okay. So this is a plan of one of the areas where we have put sensors. So this is the inlet to the area, and the water goes along this main road to a dead end here, and then these are the points in the network where we put the sensors. Ok. Acesta este un plan al unei zone unde au fost instalați senzori de temperatură. Se vede că avem în partea dreaptă, unde este T1, intrarea în zonă. De-a lungul conductei principale sunt amplasați senzori, iar conducta se duce către un capăt al rețelei unde se termină. Okay. And then we simulated the effect of a leak at two separate places, and these are two examples of the simulated result. Okay. So for a leak here at A, this blue line and the red line show the temperature at this temperature measurement point nearby. Mm-hmm. And the blue line is without the leak, and the red line is with the leak. And you can see a very big effect is predicted. Ok. Noi folosim simularea, un model de temperatură care folosește simulare pentru a studia comportamentul țevii și a determina teoretic cum ar trebui să fie. Și se vede că la punctul T6 s-a simulat o pierdere, iar curba albastră este practic curba fără pierdere, iar în momentul când s-a simulat acea pierdere, a scăzut temperatura conform curbei roșii și s-a observat o diferență de temperatură destul de mare. And this shows the modeled temperature with and without a leak when the leak happens here and the measurement point is here. Okay. And again, you can see the effect of the leak occurring. Ok. Aici s-a studiat pe modelul de temperatură o altă pierdere. După cum vedeți, pierderea respectivă în partea stângă este lângă
punctul B este departe de senzorul de temperatură T8 și se vede că a descoperit curba albastră, are o altă formă față de curba roșie. Eu cred că prin aceste studii ale curbelor poate să determine și în funcție de viteza de curgere a apei și distanța unde este pierderea. Okay. And then this is the effect of a real flow test on the same places or the same place. So the black line shows the measured temperature at this point T6 when a flow test was done at this point here. Okay. S-a făcut un test de curgere și pentru a studia acest model. Și se vede că la T6, unde avem un senzor de temperatură, s-a înregistrat profilul de culoare neagră atunci când în capătul conductei s-a dat drumul la apă. Apa a început să curbă. Temperatura a scăzut destul de mult. Okay. And you can, I'll move on. So this is where a change in flow. Well, this is another area. This is in Wales, in a very rural area, and we had sensors at each of these points in the network. Este un alt exemplu în țara Galilor, într-o zonă rurală, unde au pus senzori de-a lungul unei conducte. And there was a sudden change in temperature at this sensor here, T20, which indicated that there'd been a change in flow in this area. Okay. Then when we investigated, we found that a repair had been carried out at this point. So our prediction about where the change in flow had happened was correct. Ok. Senzorul de la T20 a prezis o modificare, prin modificarea temperaturii, o modificare a debitului și a prezis și o distanță, practic, la care s-ar putea găsi o pierdere. Și după cum vedeți în graficul de jos, într-adevăr, au fost făcute reparații după senzor și spun că predicția lor, într-adevăr, a fost corectă pe acest model. And this is the data that indicated the leak. So this is the closest sensor, and this one is slightly further away. But you can see that the ones in other parts of the network did not react. Ok. Vedeți aici un loc în care a fost făcută reparația, curba albastră, a simțit imediat modificarea de temperatură. Curba roșie a simțit de asemenea modificarea de temperatură, un alt senzor, la o distanță ceva mai mare, iar un alt senzor pus în altă poziție nu a sesizat deloc modificarea de temperatură. So we have now developed an automated leak location system using these principles, and this is one example of the results that we've got from that. So this graph. Go on. Okay. Un exemplu de utilizare a acestui model de interpretare e folosit, după cum vedeți aici. E un sistem automat de localizare a pierderilor. După cum au spus la început, dacă ați fost atenți, folosesc practic inteligența artificială în predicția locațiilor acestor pierderi și a dimensiunilor prin estimarea unui debit. Okay. So the blue squares show the sensors in the network that did not react to the leak. The red ones show the ones that did react, and these graphs show that reaction. Ok. Pătratele albastre arată senzori din vecinătate care nu au reacționat la pierdere, iar senzorii roșii arată că au sesizat pierderea respectivă și se văd pe aceste grafici. And our simulation of that effect told us that the leak had to be here.
and the actual leak was in the right place, in the same place. Okay. Conform simulării modelului respectiv, pierderea ar fi trebuit să fie în zona galbenă pe hartă, iar într-adevăr ea a fost în zona respectivă unde a fost prezisă. Okay. So we think that we should combine this temperature approach with acoustic and pressure methods in a combined system that will be much more efficient and effective than just one measurement approach on its own. Okay. Deci cred că combinarea metodelor de determinare și a abordărilor prin metode acustice și a temperaturii, precum și a presiunilor, sunt mult mai eficiente decât utilizarea unuia dintre ele. So because we are now part of HWM, we think that HWM's acoustic loggers, combined with this approach and with pressure monitoring, should be able to provide a very efficient leak detection and location tool. Da. În prezent suntem partea grupului HALMA, suntem împreună cu HWM, care au loggeri foarte performanți și făcând monitorizarea presiunii, monitorizarea acustică a zonelor și monitorizarea temperaturii, putem să obținem rezultate foarte bune. Okay. This last piece is about an experiment that an experimental piece of work that we're working on at the moment to monitor flows in trunk mains. Ok, această ultimă parte reprezintă un experiment în care suntem implicați acum și pe care îl facem prin monitorizarea debitului pe o conductă principală de alimentare. So this project was aiming to see whether we can use the measurement of temperature on the outside surface of trunk mains to calculate the temperature inside, and also to measure the flow rate of the water. Ok. Scopul principal al testului este de a face măsurători la suprafața conductei prin care curge apă, măsurători mediul în care conducta respectivă se află în afara distanței de conductă și prin această comparație să determine debitul de apă care trece prin conducta respectivă. Okay. Moving on. Okay, this is the experiment site. It's a 900 millimeter diameter pipe in the northeast of England, and this picture shows you the measurement points. So they're spread out over about 4 kilometers of the pipe from the treatment works here into a small town. Okay. And this pipe then goes to all the way to Newcastle. Ok. Acest site unde se face testarea, după cum vedeți, are o lungime de 4 km și este practic o conductă de DN900 care leagă stația de tratare a apă, de distribuție apă, până la următoarea localitate, Newcastle, parcă am spus. Ok. And we measured the temperature of the outside of the pipe at 6 different locations, which are shown here. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok. Se măsoară temperatura în 6 locații la exteriorul conductei, după cum se vede de la numărul 1 până la 6 pe poză. Okay. This is the flow rate of the water that came from the treatment works. So its flow rate is approximately 28 megaliters per day. Ok. Ăsta este debitul de apă care pleacă de la unitatea de distribuție a apei și se vede că e un debit destul de mare. And this is the temperature. This is the temperature data that we collected.
over a 2-week period in August last year. Okay. Și acestea sunt datele de temperatură colectate pe perioada 2 săptămâni în august anul trecut. Okay. And I'll show, I'm going to concentrate on just two of those points. So site 1 and site 5A, I'll show you where they were. So that's, this is site 5A, which is within the treatment works. And then site 1 was 250 meters away. So it's, that's Okay. 5A and that's site 1. So we're looking at temperature measured there and there. Ok, ne vom concentra asupra a două puncte de măsură, în locația 1 și locația 5, care sunt conform pozei. Unul este în interiorul stației de distribuție apă, sau de tratare, și al doilea e la o distanță de vreo 250 de metri de locația respectivă. Okay. And you can see that the temperature, the pattern in the temperature at both sites was very similar. După cum observați, tiparul de temperatură pentru cele două locații sunt similare. But this shows this graph here shows a detail from here, and you can see that the downstream measurement point has got a time delay relative to the upstream measurement point. Ok, în acest grafic detaliat, one is 600 seconds later than the first one. ok, în acest grafic detaliat observați o decalare a timpului în care temperatura ajunge de la punctul 1 de măsură până la punctul 2. Deci, practic, aceeași temperatură va fi de la un punct la celălalt după o anumită perioadă de timp citită egal, să spunem. So, by cross-correlating those two measurements, we could calculate the flow velocity between the two, and then we compared that to the metered flow. Ok, măsurând cele două temperaturi și folosind o corelare cross-correlation, putem calcula practic viteza de curgere a apei, debitul, ținând cont de diametrul conductei, și să facem o comparație cu debitmetrul principal. And you can see from this graph that this was the expected time delay, and our measured time delay was close. It's not yet accurate enough, but it's close enough to make us think that this system is worth developing. Ok. După cum vedeți, avem timpul întârziat cu care s-a obținut semnalul cu o anumită culoare, iar cel măsurat altă culoare, dar ele sunt foarte apropiate, astfel încât merită foarte mult continuarea dezvoltării acestei metode. Okay. Yeah, I think I've explained that. Okay. So, in summary, we use temperature measurements to determine flows and to locate leaks in individual service connections and in the distribution system, and now to starting to do the same on trunk mains. Okay. And we've Ok, în concluzie, ca și sumar, folosim măsurătorile de temperatură pentru a determina debitul și a localiza pierderile în locațiile unde avem branșamente individuale, în rețelele de distribuție principale cu apă potabilă și, de asemenea, pe conductele principale de alimentare. So we have developed systems that detect and alarm for illegal use from fire supplies and hydrants in real time as they happen, using a variety of communications methods. Ok. Avem aceste sisteme care acum sunt folosite pentru a detecta și alarma pentru utilizarea ilegală a hidranților și a transmite aceste alarme în timp real prin diferite metode, precum GPRS, 4G,
sau NBRAT. And we can detect and locate leaks in the distribution system as they occur, use it and provide an automatic alarm and direct the detection team to the right part of the network to find leaks. Okay, și de asemenea putem detecta și prezice locațiile unde apar pierderi de apă în sistemul de distribuție a apei pe măsură ce apar, exact atunci când apar. Și putem da un indiciu echipelor de reparații să meargă să identifice și să vadă despre ce e vorba. Okay. Right. Thank you very much for listening. Ok. Please ask me if you have any questions. Ok, mulțumim frumos pentru ascultare și în cazul în care aveți întrebări, le ascultăm. Is this available for any kind of pipes or only steel pipes? We have used it on lots of different sorts. So asbestos cement, NDPE, so polyethylene, high density polyethylene, steel, cast iron, ductile iron, PVC, and it works on all of those. Întrebarea dacă se pot folosi pe mai multe tipuri de conducte. Răspunsul este că s-au folosit pe multe tipuri de conducte și în continuare mai cercetează și alte modele. Au enumerat de la azbociment, metal, plastic, polietilene de joasă densitate și așa mai departe. And we think that the best application is probably on plastic pipes, because acoustics is much more difficult on plastic pipes. So this offers a good alternative. Ok, iar ca și aplicație, cel mai bine se potrivește pe țevi de plastic, unde sistemul acustic nu prea dă rezultate cum ar trebui. Ok. Aș vrea să vă întreb mai degrabă o lămurire. Ați spus că se pot identifica consumuri clandestine sau ceva de genul ăsta a fost termenul. Okay. First of all, I want to ask you about a clarification. You said that you may detect illegal use of consumption. Yes. Can you explain more about that? How it works, especially for this application? Okay. So. Right, so for fire hydrants, the loggers are small enough so that we can hide them within the chamber. Ok, pentru anumite locații, loggerii sunt destul de mici să-i ascundem în camerele respective, în cămine. So it's not obvious when you're using the hydrant that it has got a monitoring system on it. Okay. Și nu ies în evidență când monitorizăm atunci un hidrant, dacă e folosit sau nu e folosit. Ați văzut că ei au hidranții subterane, au camera de hidrant subterană, nu sunt suprateran ca noi și bagă loggerul în spatele conductei, undeva de desubt, să nu se vadă. Iar senzorii de temperatură nu se observă. Deci se referă la furtul din hidrant, nu de la proprietăți sau alte... Steve, are you talking about the hydrants, illegal use, or even at the consumer side? Well, on the consumer side, it's more difficult because often your consumer will see you there. But okay. In all the site, we've done probably 500 fire supplies now, and on more than half of those, we're still seeing either a leak or illegal use. Okay. So, so either they're not very observant, or they don't really care. Ok. A spus că la proprietățile private e mai complicat, pentru că te văd când intri în zona respectivă și văd că montezi ceva. În schimb, la zona de hidranți e mai puțin vizibilă toată treaba asta. Și din cele câteva sute de monitorizări din ultima vreme, au observat că aproape jumătate utilizau ilegal hidrantul, chiar dacă au văzut sau nu că au acolo un logger, poate n-au știut despre ce e loggerul ăla. Can I just add to that?
We think that sometimes customers accidentally use the fire service, the fire supply, and so they won't know that they're using water illegally because the plumber has connected their system into the fire supply without telling them. Ok, de multe ori ei folosesc aceste sisteme de apă pentru stingerea incendiului, pentru că vin instalatorii și fac conexiunea direct pe rețea, nu la hidrant. Și atunci ei cred că nu știe nimeni că se folosesc acele sisteme, că fură fără să fie utilizat hidrantul. Dar ei poate să determine că s-a consumat apă în zona respectivă, direct prin conectare la rețea, la rețeaua de hidranți. Have two different networks, or you have the same network for distribution? You have a network hydrants, or it's the same network? In England, sorry, in the UK, it's usually the same network. Some places have two systems, but usually it's the same system, the same distribution system. But then most industrial customers will have a metered supply for their customer, for their normal use, and then they'll have an unmetered supply to use for firefighting and for the sprinkler system. But both of those supplies come from the same distribution network. Is that what you meant? Yes, thank you. Ok. Celălalt partener al nostru de la HVM are câteva poze cu utilizare ilegală și descoperirea acestor locații. Dacă e posibil, poate să pună 2-3 poze să vedem cum au făcut. Păi, probabil că va trebui să închidă share screen-ul și să pună celălalt. Ok. Steve, can you close the share screen to allow to Steve Langer to use his share screen? Okay, he's good. Almost. Just a minute. Oh, just a minute. That's how you do it. Hi, Steve. You can enter now with your share screen to show us few pictures or examples with illegal use. Yeah, unfortunately, Lucian, they're not on this PC. Okay. So I'll have to get them and send them to you. Okay, just send it to me and maybe I will share on this. And then you can share them with the group. Yeah, exactly. Okay, thank you. Thank you. Good. Sau data viitoare o să ne trimită și o să le trimit eu către Alin să le pună dacă e nevoie pe grup. Sigur. Aș vrea să mai întreb referitor la a monitoriza o rețea de hidranți, de exemplu, care sunt de incendiu, e separată de cea care e pentru consumatori. Adică o rețea diferită. Metro sau alte chestii care au o rețea de incendiu. Dacă îi pune pe un hidrant, de exemplu, un senzor din acesta, și hidrantul ăla nu are pierderi, deci pierderea este cumva între hidranți, el poate să indice ceva. Da. Ok, Steve, if you have to monitor fire supply network, for instance, to a big supermarket, which have a separate network for fire extinguish. If we place some sensors on a hydrant, can we detect a loss on that network around the hydrant somewhere? Possibly. It depends. The sensors, they react to flow within the pipe. So they need to be on the pipe that has got the flow. So if If you're looking directly to the pipe, no?
Yeah, one moment. We have the hydrants above the pipes. It's Above ground. air. Yeah. Yeah. If you're looking for right, you can't put the sensor on the above ground hydrant to detect flow in the pipe. Okay, Alin, nu se You have to get onto if there's an underground valve, you may be able to use that. Ok. Deci pentru a utiliza treaba asta, ei trebuie să măsoare un debit și o diferență de temperatură. Ori pe hidrantul suprateran nu este debit, doar pe conductă. Deci dacă am avea o zonă cu o valvă, cu o vană, am putea să punem senzorii pe vana aia de acolo și să măsoare dacă e sau nu e debit acolo. Dar ei trebuie puși pe conducta principală, nu pe hidrant. Bun. Și dacă pui pe conductă, cât de mult trebuie puși ca să poți identifici cumva locul? Nu neapărat că trece. Trece, e adevărat, aici pe o lungime destul de mare. Okay, Steve, if we can place these sensors on the pipe, yeah. How many sensors it's indicate to have to estimate with big accuracy the leakage, the place of the leakage? Okay. The more sensors you have, the more precise you can be on the location of the leak. And at the moment, most of our projects, we are putting one sensor every 800 meters. Okay, this is good. Cu cât mai mulți senzori punem, cu atât mai precis. Ei acum folosesc un senzor la 800 de metri. This is really good, 800 meters. It's okay. Compared with acoustic necessity to have it, let's say, 50 meters on plastic, it's quite impressive. Asta înseamnă că la fiecare 800 de metri va trebui să facem o groapă sau o cale de acces la conductă, tot la 800 de metri, în cazul în care nu avem acești senzori montați. Să postezi senzorii și să le faci sistem de transmitere date. Pentru că altfel... Dar ideea e, în momentul în care ai țeava deja și vrei să pui senzor, din 800 de metri va trebui să faci gropi ca să ajungi la țeavă, nu? Faci gropi și le astup după aia, evident. Bun, dar nu le lași liber. No. Da. Eu cred că ăsta a fost un exemplu cum au lucrat dânsii în Anglia pe o aplicație similară, i-a pus din 800 sub 800 de metri. Dar ați văzut că, într-adevăr, probabil că aia este distanța optimă. Pe aplicația dinainte aveau 4 km și aveau 5 senzori puși. Deci tot cam la 800 de metri erau. Nu? Puși. Asta e ideea. Cu cât mai deși, cu atâta informația este mai exactă. Steve, the question was from our colleagues, 800 meters, it's a recommendation for placing the sensors on the main pipe. Is that a recommendation? That's probably it. It's all about economics. So if you have them further apart, then you have to search a bigger part of the network in order to find the leak, in order to pinpoint the leak once you've worked out whereabouts it is. Okay. So we've calculated the greatest benefit. It turns out that it's about 800, every 800 meters is about the best spacing. Okay, I will do that. It depends on the cost of water and the nature of your network. But it's about that. It's about the spacing you'd want. Ok. Practic, distanța asta a fost calculată și din punct de vedere economic, ținând cont de costul apei și de investiția propriu-zisă. Bineînțeles, cu cât sunt mai apropiați senzorii, cu atâta putem observa mai bine pierderea și a o localiza mai precis. Dar totuși, luând în considerare costurile de monitorizare pe o rețea destul de mare, cam asta e distanța în care se justifică amplasarea senzorilor. Referitor, bineînțeles, și la costul apei, la cantitatea de apă care s-ar putea pierde prin conducta respectivă și așa mai departe.
How much is a cost of one sensor with transmission? I'm not. I think you might be better to ask our local suppliers about that. I couldn't give you an answer off the top of my head. Ok. Întrebarea a fost cât costă un sistem de genul ăsta și ar trebui să avem o întrebare separată și în funcție de aplicație, de cost și de tipul de logger pe care îl folosim. Deci se vinde loggerul sau se vinde un serviciu? Se vinde, nu știu să spun. Steve, usually the price is for one logger set or as a service, including the data processing or analyzing of the data? Yes, so we'd price. Oh, yes, we would. The price would include the analysis. So it wouldn't be a price per logger. It would be a price for the system. For the system, okay. Yeah. And the price for the system would be for a certain period, let's say for monitoring 1 year, 5 years. How is the? Yeah, it would be. Yes, it would be for a certain period. Okay. So it's probably 5 years is the kind of, it's about that time Okay. we're looking Deci for. prețul nu îl pot da pe un logger, pentru că nu se poate face mare lucru cu un logger. Prețul dă pe un sistem, în funcție de zona în care trebuie. Ați văzut că iau acolo în graficele acelea și în pozele de sus foarte mulți logger puși. Și prețul dau pe acea zonă, pe un proiect, practic, și pe perioada de monitorizare, care de obicei o recomandă să fie de 5 ani. Deci asta înseamnă că se închiriază cumva sistemul. Nu știu să spun dacă se închiriază. Cred că mai degrabă este un serviciu. Cred că loggerii deja rămân în zona respectivă, nu mai pleacă de acolo. Odată ce se îngroapă în pământ, nu mai vine nimeni să ia. Se amortizează în perioada respectivă. Dar în 5 ani și după care costurile, cum să zic, nu mai există, dar sistemul poate fi folosit în continuare și pot să monitorizezi, nu? În general, loggerii ăștia merg cu baterii. Dacă nu sunt îngropați în pământ, e accesul la logger facil pentru a schimba bateria. Și da, sistemul se poate în continuare utiliza. Aici, dacă țineți minte, au fost două tipuri de loggeri. Loggerii care detectau temperatura și se puneau, ascultau, măsurau temperatura și apoi se ridicau și se descărcau datele, și erau loggerii permanenți, cu data logger care transmiteau prin GSM, GPRS și dădeau și alarme. Sunt două tipuri de loggeri. Practic aveți odată posibilitatea să puneți loggeri locali, să faceți măsurători, să ridicați loggerii și apoi să faceți o analiză a datelor. Asta e un sistem. Și al doilea sistem este cel cu monitorizare continuă a zonelor respective. Să vedeți dacă aveți pierderi pentru alarmare. Ați văzut că în cazul în care apare o pierdere în rețea, loggerii ăștia reacționează foarte rapid. Imediat apar diferențe de temperatură față de normală și dau o alarmare atunci. Tocmai de-aia e interesant sistemul. Da. Steve, Practic. we were talking about the system. It's a service system or it's a rental system. I was explaining a little bit about that two systems you have, with one logger switch can be placed for monitoring a period of time, the temperature, then you download the data from it. And the second one was the fixed loggers, which send the data as alarm or as a data to the system, to the platform, and you have the solution. Okay. La un moment dat spuneați că un sistem de contorizare poate fi făcut sau transformat într-un sistem smart, care poate să monitorizeze inclusiv temperatura apei care trece prin el. Da. La noi în România avem o mică, mare problemă la sistemul centralizat de alimentare a blocurilor, în principal de blocurilor de locuințe, care se plâng de următorul aspect, și anume faptul că deschizi robinetul de apă caldă și aștepți, nu-ți vine apă caldă, îți vine apa rece, dar ți este contorizată ca apă caldă și o plătești ca apă caldă. Și, bineînțeles, de aici apare nemulțumirea oamenilor vis-a-vis de faptul că plătesc apă rece la preț de apă caldă. Și atunci, întrebarea ar fi, ca un răspuns la asemenea nemulțumiri, ar exista o variantă ca acel sistem de contorizare de apă caldă să poată să fie transformat într-un sistem smart, astfel încât
în momentul în care apa caldă menajeră ajunge la o anumită temperatură, de atunci să înceapă să fie contorizată la temperatura la care omul are nevoie de ea. Da, o să pun întrebarea asta, dar aici aș putea să vă spun eu puțin, înainte, că nu cred că vor intra în zona asta de distribuție de apă caldă, să schimbe așa ceva, dar deja există contoare de genul ăsta pe piață. Prin schimbarea simplului contor se poate rezolva problema. Adică sunt contoare, și noi avem la noi la birou, care înregistrează debitul și temperatura și fac calculul energiei. Omul plătește exact câtă energie termică a consumat. Dacă îi vine doar apă rece, nu plătește nimic. Măsoară ce intră și ce iese din casă. Sau doar ce intră și pe baza temperaturii vede și cât a consumat ca energie termică. Dar am să pun întrebarea. Steve, regarding the converting the dump meter into a smart meter, we have a problem in Romania with the distribution of thermal agent. Actually, the hot water as people usage. So they have meters at the property entrance. If they have in blocks, actually, in old blocks, and until the hot water is on the tap, it will pass 5 minutes, and the meter is recording that 5 minutes as delivering hot water, the good service. Okay. But in reality, it's only cold water on the tap. Yeah. So Okay. the question is if it's possible to use this system to detect the time when we have actually cold water on the tap and say, okay, this is the moment we start counting, not before that. Actually, yes, that should be easy. Yeah, okay. I hesitate to say easy, but it sounds like a fairly simple application. Yeah, okay. Yeah, I think so. Răspunsul este că e foarte simplă aplicația și poate fi făcută. Can you give more details regarding that? Look, the meters are really dump meters without no transmission of the data. I think it's just on screen, and you have on the screen some digits to read the volume. This is all kind of meters. I'll have to think about it. I think we may. Let me take that one away. Okay. Can I have the contact details of the person that was interested, and we'll get back to them. Okay. We can have this discussion, and we can send it to the group, to everybody. Yeah. Okay. If it's important. Yeah. And after that, no problem. În sistemele de alimentare cu apă gravitaționale, în zonele de presionare și unde vitezele de curgere și de măsurarea presiunilor diferă în funcție de cotele unde se află conductele, cum influențează în aceste zone unde se află și inele de presiune vitezele de curgere și presiunile diferite dintr-o rețea? Care este acuitatea măsurătorii? Ok, ca să înțeleg eu să pot să-i traduc. Avem zone de presionare, unde avem presiuni diferite, în funcție de cote. Da, și avem și inele. Gravitațional. Da, și curge gravitațional și avem și inele. Apa circulă. Și vitezele în momentul sunt diferite în funcție de cum urcă conducta sau coboară. În funcție de dealul. Și conductele merg și așa. Da, okay. Au un fel de, nu așa. Steve. Acolo sunt presiuni și viteze diferite ale apei, care mă gândesc că schimbă temperaturile din distanțe, din punct în punct, în funcție de viteza apei. Okay, Steve, we have a situation when we have in the low area with valleys, and we have the delivery of the water gravitationally from a reservoir, I suppose. We have different position of the pipe related to altitude, and we will have different pressures and different velocity of the water in that pipes. The pipes can go up and down, and then we have different pressures, up and down, up and down. In this kind of situation, it is possible to have these measurements of temperature and detection of the loss when you have different flows, different speed, different pressures.
Yes, the temperature that we're measuring doesn't. It's not really affected by pressure. So we're not concerned if the pressure goes up and down because the pipe's going up and down. That shouldn't affect our system. Okay. It should still work. Ok. Well, it will still work. Măsurătura de temperatură nu are treabă cu presiunea din interiorul conductei. Astfel că chiar dacă avem diferențe de presiune atunci când conducta e mai sus, e mai jos, măsurătorile de temperatură nu vor fi afectate. Și pot și viteza de circulație? Steve, and the measurement of the flow inside the pipe when you have this kind of difference in pressures, if you work to determine the flow measurements via temperature measurement. Oh, right. Okay. No, it shouldn't make any difference. Because no, it shouldn't make any difference. We've done projects where there are quite big changes of pressure through the system, and we can still get results. Okay. Okay, it's all right. It's not really pressure dependent. If the pressure changes, it doesn't affect the temperature very much at all. Ok. Răspunsul este că în mod normal nu afectează măsurătorile de presiune și chiar de calcularea debitului, pentru că presiunea nu intră în niciun fel în calculul acestei ecuații. Dacă mai țineți minte, ei practic pe acea conductă care a plecat, acea mare conductă care a plecat pe ea 4 km, au măsurat temperatura în 2 puncte și au măsurat de fapt timpul în care temperatura din primul punct a ajuns în al doilea punct. Și practic așa au corelat viteza de circulație a fluidului prin conductă. Nu prea are importanța că e presiune mai mare, că e mai mică, practic ei corelează acești timpi prin care temperatura de aici ajunge sau acolo, sau se apropie una de cealaltă, știți? Și atunci estimează, pe baza unui model calculat înainte al temperaturii, calculează și viteza de curgere. Și în momentul în care se fac măsurătorile, sunt niște date care probabil se iau de referință pe secțiunea respectivă. În momentul în care în timp aceste date se modifică, înseamnă că au apărut undeva probleme și probabil așa se deduce o avarie. Da, bineînțeles, avaria este cel mai ușor de dedus atunci că se apar diferențe de temperatură majore. Aici sunt două chestii. Odată calculul debitului prin monitorizarea temperaturii între anumite puncte de-a lungul rețelei și atunci poți să, în general, pe cele principale, aducțiunile principale, care mă gândesc că nu au distribuție mai departe din ele. Și pierderi, care măsoară temperatura, diferența de temperatură între pierderi la hidranți, cum a fost, între conducta respectivă și mediul ambient. Când apa circulă mai mult prin conducta respectivă, se răcește și atunci diferența de temperatură dă o alarmă și spune, da, doamne, ori ai consum ilegal, ori ai pierdere acolo. Și la fel și la aceste diferențe de temperatură pot determina pierderile în jurul ei la zona de consumatori casnici sau chiar și pe o rețea unde știm cum circulă apa și se păstrează totuși cât de cât o diferență de temperatură constantă între conducte și peretele căminului, de exemplu, pe timp de vară sau timp de iarnă. Și atunci când avem o pierdere constantă, acea diferență de temperatură se modifică și noi vedem exact momentul când apare diferența de temperatură mai mare față de cea estimată. Până la urmă, toate chestiile astea în platformă sunt, din câte am înțeles eu, că și pentru noi sunt noi, toate aceste lucruri sunt calculate pe baza unor modele matematice și algoritmi care au la bază inteligență artificială și softuri care rulează aceste lucruri, astfel încât să aibă o predictibilitate foarte bună. Care este cea mai mică pierdere pe care o pot găsi? Steve, which is the smallest leak you can find? Oh, okay. Customer side leaks, we've found very small leaks. 0.33 liters per hour. Okay. Cele mai mici pierderi sunt la clienții rezidențiali și apar la
0,033 litri pe oră. Really, really small. Foarte But mici. in the distribution system, it's probably using the street level sensing approach in the distribution mains, it's probably it's somewhere around a quarter of a liter per second. Zic așa, About that size. în sistemul de distribuție a apei potabile în oraș, cu sistemul lor ajung la 250 de mililitri pe secundă, un sfert de litru pe secundă pierderi. Din ce am văzut eu din prezentare, diferențele de temperatură sunt destul de mici. Ajung la 20 de grade în anumite porțiuni. Întreb dacă cumva apropierea față de conducte de apă caldă, canalizare, conducte supraversări, supratraversări expuse la vânt, pot influența. Mă gândesc că o conductă de canalizare aflată în apropierea conductei de apă care nu funcționează ar putea fi interpretată ca avarie. Ok, întrebăm. So, in some area where we have the drinking pipes very close to hot water distribution pipes or a sewer, when we have areas with large wind changes, with different meteorological situation across that area, this very small difference in temperature, like 0 point something between the two sensors, could be influenced by all those factors. It could be, but the two temperature measurements, we can, by you taking both temperature measurements, we can work out whether a temperature signal is from the outside or from the inside of the pipe. So we're doing some work in New Zealand at the moment, and they have in the summer, in their New Zealand summer, they have very big changes in temperature, in air temperature, from plus 20 to minus 5. So they're very big changes in air temperature, and we can see in the temperature data that we have, we can see that's affecting the outside of the pipe first, the outside temperature sensor first, and then the inside one. So we can tell that that's an external problem. It's not a temperature signal in the pipe, it's an external. So we can remove that signal. Okay, let me translate that. But yeah, there are probably some situations where it would be difficult. We haven't yet worked with where there are district heating systems, so that we would have to find out whether that works or not. Ok. Da, într-adevăr, aceste situații pot crea unele probleme, însă măsurătorile de temperatură se fac întotdeauna prin cei doi senzori, cel care este plasat pe conductă și măsoară temperatura apei și cel care este în afara conductei și măsoară temperatura mediului. Ei, când avem aceste influențe de factori externi, vânt, temperaturi ridicate, vară, soare, a dat exemplu în Noua Zeelandă că pot fi diferențe foarte mari de temperatură de-a lungul unei zile, de la minus 5 până la plus 20 de grade. Ei, primul care va sesiza acești factori externi va fi senzorul de temperatură extern. Și atunci sistemul știe, da, este un factor extern, astfel încât senzorul de pe conductă poate măsura în continuare temperatura corectă a conductei, iar acea diferență să fie scoasă din calcularea eventualelor pierderi sau accidente. Dar, într-adevăr, aceste alte sisteme pot influența dar se și văd imediat că sunt alți factori externi decât o pierdere. Pentru că avem doi senzori care măsoară și știm când unul din ei, și în general când avem o pierdere, senzorul de pe conductă este cel care are variația cea mai mare și prima variație, nu cel exterior. Ok. Aș mai avea eu o întrebare. Recent am avut o ocazie să ajung și să lucrez la o hală într-o zonă industrială.
hală care se ocupă sau care are domeniul principal de activitate reparația camioanelor. Capuri, tractoare, remorci și alte cele. Vă dați seama că în acea hală podeaua este o podea turnată de o anumită grosime, destul de chiar considerabilă, astfel încât să nu se lasă, să nu crape podeaua la greutatea camionelor care intră acolo la reparații. Și pe sub acea platformă, acea placă de beton, era trasă inclusiv conducta de alimentare principală cu apă pentru diferite utilități care necesită acea hală. Întrebarea mea, bineînțeles că hala, și având în vedere dimensiunea camioanelor și tuturor utilităților care sunt necesare acolo, de dimensiuni considerabile. Întrebare, la dimensiuni mari, mă refer la nu 800 de metri, mă refer la mult mai mari, indiferent pe partea de sunet, pe partea de termocontrol, pe tot felul, se pot ajunge la detectarea anumitor avarii la conducta aflată sub acea placă de beton. Okay. Vă întreb pentru că au fost situații în care, într-adevăr, a fost o avarie și s-a ales, nu s-a reușit să se găsească acea avarie, acea spărtură și singura variantă a fost să se facă o nouă alimentare în jurul, deci prin exteriorul halei, un nou branșament, să zic așa, la apă. Ok. Dificilă aplicația. În regulă. Ok, Steve, I will try to translate short all the idea. We have a very big industrial facility, like say a big warehouse, but it's not a warehouse. It's a shop for repair of the trucks. And it's really huge, more than 800 meters. And we have a floor, a very high, thick floor. Let's see, concrete. Okay. Under this concrete floor, we have a main pipe, main trunk. Okay. So the idea is, last time they had a problem, and they didn't fight with acoustic and with thermovision systems the leakage, and they had the new service connection outside. They just did a new one for doing that. Can we use this temperature measurement for find leaks in this application, this situation? So what diameter is the pipe? How big? Cât este diametrul conductei? Puteți să ne spuneți? Polietilenă de, nu știu, 63, cred că. Okay. It's polyethylene 63 centimeters. Oh, okay. 63 millimeters, 6 centimeters. Yeah, okay, so 63, okay. How, and did you say 800 meters long? No, it's more than 800 meters long. It's a very big area. Yeah. Right, so 2500 de 2000. 2000 meters. 2000 meters long. Yeah. Okay, so can we get access to the pipe at any point in that 2000 meters? One point in the middle. Okay, so we can measure the temperature at one end. We can put a logger on one end, and put a logger in the middle, and a logger at the other end, and we can use that to work out which half it's in. Maybe, but in the middle, when the access is, there's an elevator for lifting the tractor head of the trucks, but it's kind of accessible, but kind of not. Sorry. Well, you don't need much of the pipe. You only need to be able to get access to a small length of pipe in order to
to put the logger on. It's only if that long. you're a very tiny man or a mouse, Vă rog să traduceți și pentru cei care au Ok. Întrebarea a fost așa, dacă putem să punem un senzor de temperatură la mijlocul distanței și, într-adevăr, la mijlocul distanței este o locație unde se vede conducta, dar este un lift care ridică camioanele ca cu tractor și zona e foarte îngustă, nu prea încape cineva pe acolo să lipească acei senzori pe conductă. Ok, I did the translation until now. Okay. So the idea is to have somehow possibility to put the sensors on that pipe at the middle. otherwise nothing can be done, right? Well, the sensor is detecting the flow past the point, and so if you can get access, you can work out whether there is whether the leak is upstream or downstream of that point. Ok, senzorul pe care ar trebui să-l punem undeva, el detectează un debit, o curgere acolo. Și în momentul în care noi plasăm acest senzor, el ne poate spune dacă curgerea este înainte de senzor sau după senzor din acel punct. Adică putem, după mine, să mai înjumătățim puțin locația. Steve, but with this cross correlation of the temperature, can we estimate the position of the leakage? No, we use the cross correlation to work out the flow rate. Only for We flow don't rate. use it to work out. It doesn't locate the leak in the way that a correlation and on an acoustic correlation would work. Okay. Okay. So because it's measuring it's looking at the pattern of temperature as it moves down the pipe. So there are techniques we could use to try and to locate it. They are quite approximate, but we could do. Okay. I need to think about how that might work. Ok, metodele folosite de ei pentru determinarea pierderilor sunt pe baza temperaturii, nu pe baza corelării între senzorii de temperatură. Corelarea se folosește doar pentru calcularea debitelor, pentru determinarea debitelor. Acum, din ce am văzut la începutul prezentărilor, practic, cu senzorii de temperatură puteți să vedeți dacă în zona respectivă aveți sau nu aveți o pierdere, în special atunci când acustic nu vă dați seama. De exemplu, puneți un microfon de sol, ascultați ceva, nu știți dacă e sau nu e pierdere acolo. Poate să înșele. Cu un astfel de senzor pus pe zona respectivă, el va vedea dacă, într-adevăr, prin schimbările de temperatură între conductă și perete, modificările respective se văd ca o pierdere sau ca o pierdere continuă peste noapte, peste zona respectivă. Practic, trebuie să permită măsurătorile în zonele respective, să permită montarea lor. Ok, mulțumesc. Okay. Thank you. Okay. Thank you so much. Well, thank you. Yeah, it's a problem I'll think about. Ok, i-ați dat un motiv de gândire acum. Some homework, maybe. Overnight. Overnight. Da. Ok. La ce îi ajută să pună pe branșamentele consumatorilor astfel de senzori? Adică la ei nu există apometre sau de ce? Okay, Steve. Which is the purpose for doing measurements on the service connection to the consumers? Do they have water meters? Okay. So the purpose is well. Okay. So some customers in the UK do not have meters. Ok, deci anumiți clienți în UK nu au contoare. But even if you have a meter, it doesn't necessarily tell you whether there's a leak. If it's an old-fashioned mechanical meter that you read, it doesn't tell you whether there's a leak or not. Ok, și chiar dacă atunci sunt ceva contoare puse, mai ales că sunt mecanice, ele nu spun dacă ai sau nu ai o pierdere. Și nu spune dacă înainte sau după.
Precizia lor fiind mică, automat pierderea poate să fie mare. Folosind sistemul acesta, se determină valoarea reală a consumului. Steve, I personally want to ask you something. I was last week in the countryside, and I was discussing with some colleagues, and they told me an idea about having no metering to the customer. So, is this real that some areas in UK are not metered? Yes, that's correct. And how they are billing the individuals? Oh, they're billed. It's a crazy system. They're billed on the value of their house. Okay, let me translate. Am întrebat, pentru că am avut săptămâna trecută o discuție cu unul din colegii dumneavoastră și ai noștri și m-a spus, doamne, am auzit că în Anglia oamenii ăștia nici n-au contoare. Și am zis, nu se poate așa ceva, stai să întrebăm. Și asta am întrebat acum, zic, cum se face contorizarea lor dacă nu au contoare? Și au spus că prețul la apă îl iau după valoarea casei. Okay, Steve, I did translate. I can see everyone laughing at that one. Okay. Yeah. So the smaller house you have, the less you'll pay, yeah? Yeah, smaller house, the less you pay. Yes. Deci cu cât e casa mai mică, cu atât se plătește. Yeah, the bigger the house, the more bathrooms you have, right? I can imagine the queen, how much you will pay the queen for the water. She's got a meter. She's okay. Very smart. Smart meter, I suppose. 1 meter. Probably. Okay. I mean, yeah, and it's that lack of metering that started us using this as an alternative to meters. Does it matter how many people? But there are some of the companies in the UK are completely metered. There's meters everywhere. Okay, let me translate. Same as you. But we still do surveys for them because they don't trust their meters. Mm-hmm. And even if they do, they can't tell whether a high consumer has got a leak on their premises or whether they're just using a lot of water. Ok. În Anglia, după cum spunea pe scurt, unele case sunt sau nu sunt contorizate. Am făcut și noi o glumă, am întrebat dacă regina la Dita Mai Palatul are contor, cât plătește și a zis că ea are contor, dar că sunt totuși companii în Anglia care au contoare amplasate la proprietăți individuale. Și cu toate astea folosesc serviciile lor pentru că nu cred că acele contoare funcționează corect. Și mai mult decât atâta, chiar dacă au contoare, vor să vadă dacă au pierderi în zona clientului, nu pe stradă. In these houses that does not have contour meters, does it matter how many people live in these houses? Well, no, they're just charged on, well, yeah, it's complicated, but yes, they are just charged on the value of the house. It doesn't depend on how many people in the house. Ah, okay. Deci întrebarea a fost dacă în anumite case contează câți oameni locuiesc când se calculează consumul de apă și au spus că nu, consumul se calculează strict pe valoarea casei. Okay. Mai aflăm. We found new things about. Okay. Da, cred că trebuie să încheiem. Îi mulțumim frumos pentru toate informațiile. Mai așteptăm noi idei. Poate există și ceva proiecte pe România. Steve, thank you very much. We have to close our session now. We thank you, and we had a lot of good information and something new. And we expect new ideas, maybe a trial in Romania sometimes. We are open for all kinds of these activities. Okay. Well, thank you very much for inviting me. It's been a real pleasure. Mulțumim mult pentru invitație. A fost o plăcere. A fost pentru toți o plăcere, practic. Okay. Thank you so much. It was an honor for us also. Thank you. Thank you, Steven. Take care. Bye-bye. Mulțumim.